Dorim în dimineața aceasta mai departe să binecuvântăm pe Dumnezeu Tatăl nostru din ceruri, care recunoaștem că ne-a sprijinit, ne-a ajutat, ne-a ținut în picioare până în clipele acestea. Să binecuvântăm pe Domnul Iisus, care ne-a iubit nu cu vorba, ci-a dat tot ce a avut pentru noi ca să ne ridice din locul în care eram altădată. Binecuvântat să fie Duhul Sfânt al lui Dumnezeu, care Dumnezeu l-a trimis să ne călăuzească, Dumnezeu l-a trimis să ne întărească, Dumnezeu l-a trimis ca o arvună a mântuirii pentru cei ce vor moșteni viața veșnică, spune Biblia. Aș vrea să citesc un cuvânt din Sfânta Scriptură care se află scris la Evanghelia după Matei, capitolul 3, versetul 8. Citim cuvântul Domnului. Ne ridicăm, dacă se poate. Faceți dar roade vrednice de pocăința voastră și să nu credeți că puteți să ziceți în voi înșivă: avem ca tată pe Avram, căci vă spun că Dumnezeu din pietrele acestea poate să ridice fiii lui Avram. Iată că securea a și fost înfiptă la rădăcina pomilor, deci orice pom care nu face roadă bună va fi tăiat și aruncat în foc. Cât despre mine, eu vă botez cu apă spre pocăință, dar cel ce vine după mine este mai puternic decât mine și eu nu sunt vrednic să-i duc încălțămintele. El vă va boteza cu Duhul Sfânt și cu foc. Același are lopata în mână, își va curăți cu desăvârșire aria, își va strânge grâul în grânar, dar pleava o va arde într-un foc care nu se stinge. Amin. Ocupăm loc. Cuvintele pe care Ioan Botezătorul le-a vorbit în vremea când, spune Biblia, la râul Iordan veneau oamenii ca să fie botezați. Și zice cuvântul lui Dumnezeu că în zilele acelea au venit și farisei și cărturari ca să primească botezul. Punem întrebarea: oamenii aceștia au fost pătrunși de pocăință, de cuvântul lui Dumnezeu, de ce au venit să ia botezul? Nu? Era discuție mare în țara lui Israel, a apărut cineva, a început să vorbească, să spună, oamenii ies la el cu grămada, mărturisindu-și păcatele, să botează în râul Iordan. Ce motiv au avut oamenii aceștia ca să vie să ia botezul? Există oameni care n-au o convingere, să spunem așa, nu au o claritate în viața lor. Merg așa cu turma, de-a valma, cu valul. Am întrebat pe cineva odată, trăia într-o problemă, într-o încurcătură și am zis: măi omule, tu de ce ai luat botezul de fapt? Că de când ai luat botezul, n-ai dat dovadă că ești un copil al lui Dumnezeu, un om care te-a întâlnit cu Dumnezeu, n-ai avut o naștere din nou în viața ta, n-ai avut... Tu de ce ai luat botezul de fapt? La care omul spune, zice, nici nu știu de ce am luat botezul. L-a împins alță de la spate. O zis cu tare și cu tare și am intrat în apă și eu că să facem mare lucrare. Vreau să spun convins după Scriptură că regula Bibliei înainte de botezul în apă îi pocăința. Înainte de botezul în apă îi pocăința. Nu merge învățătura pe care unii au susținut-o, auzeam chiar printre frații bătrâni învățătura asta. Frate, până la botez, dacă mai faci ceva, după ce ai luat botezul, ai să te pocăiești tu. Dacă faci până la botez, ai să faci și după botez. Așa s-a întâmplat cu oamenii ăștia. Adică ei, cu alte cuvinte, erau cam așa, exact cum e în lumea în care trăim. Oamenii îi întreb câteodată: de ce faci asta? De ce trăiești așa? Pe oamenii din lume îi întreb. Zice: dacă așa fac toți oamenii, eu văzut că se botează cu grămadă, hai și noi să ne botezăm.
Numai că acolo la botez a fost un om trimis de Dumnezeu. Și-o zis, aici nu facem nici paradă, aici nici nu arătăm la oameni că facem și noi ceva ca să ne aflăm în treabă. Aici avem de lucru cu Dumnezeu. Și-o zis, înaintea lui trebuie pocăință. Că pe el nu-l convingem doar prin cuvinte, trebuie pocăință. Trebuie fapte vrednice de pocăință. Să-l convingi pe Dumnezeu să se uite la tine. Și Dumnezeu să ne ajute la asta. Aș vrea să spun, există oameni, există chiar frați, care consideră că dacă o lua botezul în apă, problema s-o rezolva. Deci deja noi suntem mântuiți, avem noi predicatorii care ne spun, noi suntem mântuiți. Vin din ăștia care ne plimbă prin cer jumate de oră, dacă vrem, pe mare de sticlă și noi nu suntem nici la clasa 1 în pocăință câteodată. Nu? Botezul în apă, după cum arată Ioan Botezătorul, zice aici, eu vă botez cu apă, spre ce? O să spre iertarea păcatelor, adică înseamnă că totalul, finalul lucrării cu iertarea păcatelor nu se termină aici. Adică pe înțelesul nostru al tuturor, botezul în apă înseamnă intrarea pe calea pocăinței. Dar asta nu înseamnă că ai ajuns la capăt dacă ai intrat în apă. De asta Pavel vine și ne spune în epistolă, duceți mântuirea voastră până unde? Până la capăt, că cine o duce până la capăt va avea parte de ea. De asta i-a scris Pavel lui Timotei din temnița din Roma. O zis, Timoteie, lupta pe care ai văzut că o duceam atunci, o zis, aia o duc și acum. Fac totul pentru Evanghelie, ca nu cumva după ce am provodit altora eu însuși să fiu lepădat. Nu? Mântuirea trebuie dusă până la capăt, drumul spre iertarea păcatelor trebuie parcurs până la capăt ca să ai parte de ea. Sunt mulți oameni care s-au culcat pe ureche și am luat botezul, Dumnezeu ne-a iertat păcatele, de acum suntem gata, vine răpirea și așa mai departe. Nu e așa simplu. Când alții au mâncat lei în arenele romane, când pe alții o tăiat în două cu ferăstrău și noi din fața televizoarelor am vrea unii să zburăm în cer. Nu cred așa ceva. Nu cred. Cel ce-o mers înaintea noastră, căpetenia bisericii, nu a avut liniște cât o sta pe pământ. Somnul nu i-a fost somn, odihna nu, mâncarea nu. Omul durerii și obișnuit cu suferința, prigonit în toate cetățile. Au vrut oamenii să-l ucidă, să-l omoare, alții au spus că e nebun chiar din casa lui, din familia lui. Și în Ioan, în capitolul 17, spune Biblia, când s-a rugat Domnul Iisus înaintea lui Dumnezeu, a zis așa, a zis Iisus, o zis, am sfârșit lucrarea pe care mi-ai dat-o pe pământ să o fac. Adică am mers pe drumul pe care mi l-ai așezat până la capăt. Slăvit să fie numele lui Dumnezeu. Și o zis, acum primește-mă la tine însuși cu slava pe care o aveam înainte de a fi lumea. Lăudat să fie Dumnezeu. La botezul în apă trebuie pocăință. Și Domnul să ne binecuvinteze la aceasta. Am fost undeva, nu de mult, undeva într-o biserică și ar vrea să spun în vremea asta, nu ne îndreptățim. În localitatea în care sunt, noi avem problema noastră, suntem foarte puțini, n-am acceptat televizoare, n-am acceptat destrăbălarea, n-am acceptat curvia și din cauza asta am rămas foarte puțini. Dar îl simțim pe Dumnezeu și asta pentru noi totul. Mi-aduc aminte de cuvintele pe care le spunea Elisei lui Gehazi acolo când stăteau pe acoperișul casei, când Gehazi îngrozit s-a văzut mulțimea aceea de sirieni și-a zis, stăpâne, uite ce aici, toată cetatea înconjurată de cai, de cară, ce-i cu noi, ce să se întâmple cu noi? Aș vrea să pot să am credința asta pe care a avut-o Elisei. Elisei s-a rugat lui Dumnezeu și a zis, Doamne, deschide ochii, că ăsta nu vede, ăsta umblă cu mine de o viață, dar nimic nu s-a prins de el. O zis, deschide ochii să vadă. Și a zis, Dumnezeu i-a deschis ochii și a zis, undeva deasupra erau cai și cară de foc. Și Gehazi a zis, mai mulți sunt cu noi decât sunt cu ei.
Dar vreau să spun rătăcirea în care se trăiește la ora actuală. S-au acceptat toate compromisurile în biserici. Bisericile au ajuns așa un fel de atmosferă de carnaval, de sală de cultură și numai biserică. Toate compromisurile, toate păcatele, toate stricăciunile sunt acceptate și nimic nu mai ce era anormal altădată, acum la ora actuală prin multe biserici totul e normal. Și vreau să te întreb, frate slujitor și frate predicator, dacă un an de zile închizi ochii în dreptul curviei în biserică la tine, un an de zile închizi ochii în dreptul televizoarelor, un an de zile închizi ochii în dreptul fustelor scurte și în dreptul tuturor destrăbălărilor care se întâmplă în biserica în care slujești și în care stai. Și din dorința să nu te strici cu neamurile lucutare și că sunt neamuri multe și neam mare și din dorința să nu-ți scadă poate venitul și din dorința să n-ai parte de o cară, închizi ochii, compromiți lucrarea lui Dumnezeu și când vii pe munte aici 3 zile strigi împotriva curviei și împotriva televizoarelor. Întreabă-te dacă situația cu tine e bine. Nu? Iisus cum a vorbit cu ucenicii în taină, acolo în grădina cu măslini, așa au vorbit în public, așa au vorbit în sinagogă, așa au vorbit până au murit, așa au vorbit până și-o dat sufletul. Lăudat să fie numele Lui. Când l-au întrebat oamenii, au zis, spune-ne despre învățătura ta. Iisus nu a zis, eu am avut un fel de evanghelie, când am fost cu ucenicii, le-am spus, noi trebuie să fim sfinți, că noi ne-am pornit la Dumnezeu, noi și așa mai departe, dar când am fost în adunare, am dat-o să le placă la tăți. Nu a zis așa Iisus. O zis, eu am avut un singur fel de vorbire. Întrebați-i pe care m-au ascultat ce am vorbit, că ei știu ce am vorbit. Cum se face? Că sunt atâtea lucruri, atâtea compromisuri, atâtea probleme care intră în adunări. Și vreau să spun la ora actuală, cu toată îndrăzneala, există lucrări care se fac astăzi în adunări care nu sunt lucrările lui Dumnezeu. Am fost undeva într-o adunare, s-o dat botezuri acolo și le-au botezat așa cu pamblică de 2 cm de dantelă pe cap și au zis să-ți declarați mântuiți deja. Vara viitoare îi duc la tabere creștine pentru tineret, la destrăbălare și ăștia îți declarați că merg în cer într-o zi. Nu e adevărat. Cine a mers pe calea care duce în cer, nu o sămănat cu ăștia. Nu o sămănat cu ăștia. Ăsta până la ultima suflare din viață a păzit cuvântul lui Dumnezeu și nu s-a abătut o iotă de la Evanghelie. Nu știu ce se va întâmpla cu noi. Unii spun, zice, e prea dură, e prea dură. Eu întreb în ziua asta. Am întâlnit situații și oameni care spun, zice, să nu vorbim negativ, fraților, să nu spunem tot negativ, negativ. Eu întreb, ce-i mai periculos? Să trăim negativ și să vorbim pozitiv? Sau să vorbim negativ, adică să arătăm răul, să arătăm păcatul, să ne păzim de el și să trăim după voia Domnului? Nu? Deci asta e mai de folos. Că să ne mângâiem unul pe altul așa, fără niciun suport, fără niciun rost, nu? Are rost? Adică dacă spun eu ție că ajungi în rai și tu îmi spui mie că ajung în rai și când ajungem acolo ne spune la amândoi că ne ajungem în rai. Ne-o folosit toată viața să ne înșelăm? Deci la botezul în apă trebuie pocăință, dar mântuirea nu-i gata aici. De exemplu, îngerul Domnului, spune cuvântul lui Dumnezeu, a avut o exprimare când s-a coborât la Fecioara Maria și i-a vestit nașterea lui Iisus Hristos, i-a spus, Sfântul care se va naște din tine va fi chemat Fiul Celui Preaînalt. Și a zis așa, îi vei pune numele Iisus. Numele ăsta avea o semnificație și a zis îngerul, pentru că El va mântui pe poporul Lui de păcatele sale. Deci este real și adevărat că noi am intrat în mântuire după botezul în apă, dar nu asta e gata, nu gata suntem de zbor. Că vin unii și spun, da, dar tâlharul de pe cruce. Tâlharul de pe cruce a fost singura lui șansă din viață și unica când s-a întâlnit cu Domnul.
Tu vii la adunare de 20 de ani și tu spui că te-ai întâlnit cu Domnul și nici cât tâlharul nu te-ai pocăit. Nu? Singura șansă a lui în viață când s-a întâlnit cu Domnul. Drumurile la ăștia niciodată n-avea să se întâlnească. Tâlharul ziua dormea și noaptea omora, prăda. Dar Dumnezeu a rânduit o zi să se întâlnească pe Golgota. Și înainte de a-și da viața, omul ăsta dă dreptate lui Dumnezeu. Omul ăsta se trezește la realitate și se întoarce spre el și spune: când vei fi în împărăția ta, eu azi mor. Aici se termină viața. Nu mai am nicio șansă să corectez, să repar ceva. Dar când vei fi în împărăția ta, să-ți aduci aminte și de mine că am zis ceva bun aici. În viață n-am zis, niciodată n-am gândit bun, niciodată n-am făcut bun. Dar azi am zis ceva după voia ta aici, înainte de a-mi da sufletul. Și Dumnezeu care-i drept, eu zis, astăzi vei fi cu mine în rai. Dar nu aștepta să fii mântuit ca tâlharul. Tu umbli de 20 de ani la adunare. Pe tine Dumnezeu ți-a vorbit prin Evanghelie, pe tine ți-a cercetat Duhul Sfânt. Dumnezeu ți-a dat și visuri noaptea, Dumnezeu poate a făcut minuni în casa ta. Nu aștepta să fii mântuit ca tâlharul. Caută și pune-ți viața în rânduială de vrei să ajungi în cer. Și Domnul să ne ajute la aceasta. Zice aici cuvântul de botezul cu Duhul Sfânt. Să pune întrebarea, oare la botez cu Duhul Sfânt mai trebuie pocăință? Mai multă pocăință. Mai multă pocăință. Pentru că vreau să spun, dacă botezul în apă îl dau oamenii, dacă cazul celui din Faptele Apostolilor care și Simon Magu s-o strecurat și el printre oameni pe acolo și o lua și el botezul, când l-o băga Petru la aparat și când i-a spus toate boalele care le are, nu? Te îngrozești, cum poți să bagi așa un om în apă, nu? O zis, tu n-ai nici sors, nici parte în toată treaba asta, banii tăi să moară împreună cu capul tău, nu? O zis că văd ce văd, că în inima ta ai pocăință și ești pornit, tu ai să faci mari fapte, când o să vadă toți oamenii ăștia că te-ai întors așa de tare la Dumnezeu, o să fie ceva extraordinar în localitate. O zis, văd că inima ta e plină, o zis că e plină, nu? De fiere amară și ești încă în lanțurile fără de legii, nu? Dar eu întreb, omul ăsta la Dumnezeu, la botezul cu Duhul Sfânt mai trecea? S-a făcut o greșeală, s-a făcut un compromis, s-a făcut așa că oamenii când văd că oamenii plâng și promit și așa până la moarte și îi băgăm în apă, nu? Dar au mai putut trece la Dumnezeu să primească Duhul Sfânt? Nu mai putut să treacă. Și vreau să spun cu toată convingerea că trebuie pocăință înainte de botezul în apă, trebuie să rămânem și să trăim în pocăință și la botezul cu Duhul Sfânt trebuie pocăință pentru că avem de lucru cu Dumnezeu și Dumnezeu este Cel ce botează cu Duhul Sfânt. Se pune întrebarea, totuși ce se întâmplă în biserici la ora actuală? Atâtea botezuri cu Duhul Sfânt, am întrebat undeva într-o adunare și unii s-au și supărat. Am întrebat, zic, frații bătrâni, nu vă puneți problema. Când v-ați pocăi voi, stăruiați câte o iarnă întreagă și primeau câte 15 Duhul Sfânt într-o iarnă. Și acum 2 săptămâni de stăruință, spun unii la noi, și la noi au botezat Domnul câte 100. Fetele cu bluji, cu talie joasă umblă pe stradă, cu fuste scurte pe stradă, de străbălați, de te gândești că-s mai păgâni ca păgânii. Și totuși spun că au Duhul Sfânt. Nu e adevărat. Duhul Sfânt e Sfânt. Amin. Și Duhul pe care l-a pus Dumnezeu în noi ne vrea cum? Cu gelozie pentru Dumnezeu. Ăsta e adevărul. Îmi spune Biblia că Saul, împăratul lui Israel, când s-a dus să-și caute măgărițele, nu știa ce se va întâmpla în viața lui. Eu zis, când s-a întors de la proroc, eu spus semnele care îi se vor întâmpla în viața lui și la întoarcere, eu zis, toate semnele s-au întâmplat într-o singură zi. Îmi place așa de mult versetul care zice, Duhul lui Dumnezeu a venit peste Saul și Saul a fost transformat într-un alt om. Stăteam de vorbă cu o femeie, cu o soră,
O nevastă a unui om întors din lumea asta, din înalta societate, să spunem așa, cum o femeie cu bani mulți, cu pretenții mari. Și eu zic soțului, zice, na, ne pocăim, dar fac un contract cu tine. Eu atâta batic o suport numai la adunare. Eu am fost doamnă în lume, eu am fost femeie de afaceri, eu nu-mi pui batic în cap de acum să fiu ca toate țațele de pe drum. O zis, fac înțelegerea asta cu tine de la început, să nu avem discuții, eu la adunare suport batic, dar să nu spui la serviciu, să nu spui în altă parte. Stăteam de vorbă cu femeia aceasta și o zis, frate, în momentul în care Dumnezeu m-a botezat cu Duhul Sfânt, o zis, nu mai pot să umblu fără batic. Întreb în ziua asta, fraților, femeia asta au primit Duhul Sfânt? Dar alea care după ce spun că au primit Duhul Sfânt, dau baticul jos de tot de pe cap, tot Duhul Sfânt au primit? Nu! Asta e lucrarea lui Anticrist, despre care ați auzit că au venit în lume. Și Ioan ne spune clar în epistolă că noi zicem Anticrist a fi unul așa cu coarne, care a venit cu un ozeneu, s-a coborât pe pământ și nu mai apare între noi și a speriat lumea. Nu e adevărat. Ioan ne spune în epistolă ceva mai adânc. O zis, într-adevăr, între noi s-au ridicat mulți anticriști. Am toată convingerea. De stai în adunare, poți să predici Evanghelia, poți să fii păstorul principal, poți să fii tu cine ai fi, proroc de talie mondială. Dacă trăiești împotriva lui Hristos, tu ești anticrist. Că asta înseamnă. Dacă familia ta trăiește împotriva lui Hristos și Dumnezeu sufere o cară din cauza casei tale și din cauza vieții tale și a trăirii tale, ești anticrist. Nu vine unul așa și o să-l vedem într-o zi și ne speriem toți de el. O zis Ioan, printre noi sunt mulți anticriști care s-au ridicat. Se ridică în adunare și Biblia o sucește așa, nu-i chiar așa, fraților, e așa, nu? Împotriva ceea ce a zis Iisus, că El e mai înțelept ca Iisus. Deci tot ce e împotriva lui Hristos, tot ce e împotriva bisericii, tot ce e împotriva lucrării Lui, tot ce aduce o cară la adresa lucrării lui Dumnezeu, asta e lucrarea lui Anticrist. Poți vorbi în limbi cât vrei, nu te supăra. Și dracu vorbește în limbi, franceza ca la Paris dacă vrei. Și engleza ca la Londra. Dar dacă ai încercat să-l pui pe cruce, să-i răstignești firea pământească, nu te înțelegi cu el. Semnul creștinilor adevărați e ăsta. Cei ce sunt al lui Hristos Iisus și-au răstignit firea pământească împreună cu patimile și cu poftile ei. Și Dumnezeu să ne ajute la aceasta. De ce credeți că Pavel a zis în Corinteni în 11, avem o droaie de creștini care se laudă. Zice, frate, noi nu sărbătorim Crăciunul, dar sărbătorim nașterea Domnului. Chiar așa să fie? Cine ți-o dat-o? Papa de la Roma și cu patriarhul de la Constantinopol, că ăștia hotărăsc acum. Când sunt sărbătorile și când nu. Și penticostalii noștri călăuziți de Duhul Sfânt, spun ei sărbătoresc nașterea Domnului, o minciună cât se poate de mare. Unii spun, zice, da, dar nu s-a născut Domnul? Da, s-a născut. Dacă ai data exactă când s-a născut, și eu sărbătoresc împreună cu tine. Dacă nu ai, liniștește-te. Nu? Că Biblia spune, Dumnezeu a ascuns trupul lui Moise. De ce? Că i-a cunoscut el pe evrei. O zis ăștia, cât îți de fățarnici oamenii. Cât au fost în viață, au vrut să-l omoare cu pietre. Și ăsta vorbea de la Dumnezeu. Ăsta când vorbea se despicau apele. Nu? Se despicau stâncile în pustie și curgea izvoare de apă. Și când au fost în viață, au vrut să-l omoare cu pietre, au vrut să-l nenorocească de atâtea ori. Cât-i dracu de șiret. Și după ce au murit, evreii au vrut să arate cât sunt la el, dar mort, ca să nu ne mai deranjez. Așa și la noi câte unii din noi. Mă, frate, dacă te-am vedea într-un sicriu, ți-am face și coroane, ți-am pune și... Dar acum când te auzim că vorbești, că tai în păcat și că te legi de toate lucrurile, mă, te duce mintea să te legi de toate amănuntele. Nu te putem suporta. Ăștia sunt oamenii. Dar Dumnezeu rămâne Dumnezeu. Slăvit să fie numele Lui. Știți ce o zis Pavel într-o zi, într-o împrejurare?
Oamenii s-au schimbat care au umblat cu el. O zis la prima mea cuvântare de apărare, toți m-au părăsit. Și Luca, și Ioan, și Marcu, și Apollo, și toți care au umblat cu el în lucrare. Dar o zis, cunosc pe unul care nu s-a schimbat. O zis, Domnul o stat lângă mine și m-a izbăvit din gura leului. E important? E important. E important. Ce ai gândit tu, Doamne? Când ucenicii plecau de lângă tine în urma unei predici în fața căreia s-au poticnit, nu te-ai gândit că vei rămâne singur? Nu te-ai gândit că nu te va mai vizita nimeni? Nu te-ai gândit că toți se vor uita urât la tine și n-ai să ai un prieten pe fața pământului? Ce ai simțit în inima ta? Știți ce-o simțit? O vrut să zică cam așa, de pleacă toți oamenii de lângă mine, dar vreau să rămân cu el, cu cel care m-a trimis, cu cel care m-a chemat. Nu? E important că în ziua în care ești în necaz, oamenii nu te cunosc și chiar dacă ar vrea să te ajute cineva, nu pot să o facă. Dar dacă rămâne el lângă tine, e important. Domnul să ne ajute la aceasta. Vreau să spun convins ce se întâmplă la ora actuală în majoritatea bisericilor, botezurile astea cu Duhul Sfânt așa la angro, la pachet. Asta e lucrarea lui Anticrist, pentru că roadele vorbesc. Pentru că ceea ce trăiesc oamenii aceștia după botezul cu Duhul Sfânt, așa zis, vorbesc clar și deslușit ce Duh le conduce viața. Dacă ar fi Duhul Sfânt, oamenii ar merge spre sfințire. Dacă e un alt Duh, merg unde merg, li mai largă calea după ce o primit Duhul Sfânt, îs mai la vale, îs mai desrăbălați, îs mai străcați. Și spun, o primit Duhul Sfânt. Alții și prorocesc și unii zice, și ce frate, că mai are câte o problemă, dar o să-ți prorocește și lucrările se împlinesc. Eu întreb în ziua asta, nu mai există unul care le poate împlini? Mai există unul. În țara Egiptului spune cuvântul lui Dumnezeu că erau acolo 2 care lucrau. Nu? La prima vedere se părea că nu-i nicio deosebire, că așa zic și frații. Mă, dacă stau la televizoare, se duce cu nevasta la plajă, dar uite că prorocești și să împlinesc lucrările. Nu? Și ăsta stă numai supărat, numai trist și mai prorocește și el câteodată se împlinește, dar nu ne place de el chiar așa. Ăștia sunt mai emancipați, nu? În țara Egiptului, la prima vedere, nu era nicio deosebire. Puteau să spui evrei, ce ne trebuie nouă Canaan? Ia, să fac minuni și aici în Egipt. Ăștia vin de la băut, vin de la discotecă și uite ce minuni și semne fac ca și Moise și Aron. Nu? Și Moise și Aron spune că i-a trimis Domnul. Nu-i nicio diferență. Dar diferența era mare. În primul rând, cei ce lucrau în Egipt erau 2 forțe total diferite. Pe Moise și pe Aron l-a trimis Dumnezeu să facă minuni și semne, cu direcția să scoată pe Israel din Egipt și să-l ducă în țara pe care i-a promis-o Dumnezeu lui Avram. Lăudat să fie Dumnezeu. Cealaltă forță care lucra era Satana, care lucra prin vrăjitorii Egiptului, cu direcția să le spună să nu vă trebuiască Canaan. Rămâneți aici, că și aici să fac minuni și semne. Zice versetul din Psalm, nelegiuirea celui rău, zice inimii mele, ce zice? Când îl vezi pe omul care trăiește în neorânduială, că mai și predică, mai și prorocește și unii spun că să-și împlinește, nu? Ce zici? Vezi? N-am știut noi că pocăința se poate mai larg. Am fost fanatici, așa ne-au învățat unii frați, așa ne-am luat după unii, după alții. Întâlnesc oameni care îmi spun în zilele acestea, zice, îl întreb, frate, că m-am întâlnit cu tine, trăiai așa, aveai așa, îmi arătai din Biblie așa, acum ce s-a întâmplat cu tine, că deja te-ai schimbat cu 180 de grade. Zice, frate, abia acum m-a luminat Dumnezeu, zic, mă gândesc că acum te-a întunecat diavolul, abia acum. Abia acum. Nu? Că nu se poate, adică e prea mare contrazicerea. Nu? Direcția vrăjitorilor care erau trimiși de Satana în direct și sub comanda lui Faraon aveau menirea aceasta să țină pe Israel în Egipt. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu pe care l-a trimis Dumnezeu în poporul lui Dumnezeu are menirea să-l facă pe om să-i fie drag raiul. Amin. Și să zică de să pierde totul de lângă mine, dar vreau să ajung la tine. Amin. Suspini în fiecare zi, așa cum o zis Pavel, suspinăm în cortul ăsta și așteptăm înfierea că vrem să plecăm acasă.
Lucrarea anticristului pe care și-o desfășurat-o în lume, care pare identică cu lucrarea lui Dumnezeu, te face să-ți fie dragă lumea, că Duhul care îți conduce viața ăsta-i. Nu-i așa? Îs clare lucrurile, nu sunt curcate. Dacă ți-i dragă lumea, dacă ești om mai lumesc și spui că Duhul Sfânt îți conduce viața, nu te supăra. Îi Duhul lui Anticrist care îți conduce viața. Deci un creștin adevărat trebuie să primească astea 3 botezuri și la ele trebuie să ia notă de trecere ca să poată ajunge sus. Asta este clar. La botezul în apă trebuie pocăință. Îi intrarea pe drumul pocăinței, dar pocăința trebuie dusă până la capăt ca să ai parte de mântuire. Botezul cu Duhul Sfânt trebuie pocăință, trebuie sfințire. Nu-i așa? După ce ai primit Duhul Sfânt, trebuie să se vadă în viața ta schimbare, că ești mai aproape, că te călăuzește un Duh Sfânt care e venit din Dumnezeu, nu-i așa? Spuneam odată la frați, la noi, am zis, nu ne-au spus că n-am întâlnit oameni, că e multă învălmășeală și printre pocăiți. N-am întâlnit oameni care să spui, frate, uite cam așa ar trebui, cam așa. Dar am spus, ungerea și călăuzirea pe care am primit-o din partea lui, ne-au spus nouă că surorile trebuie să aibă fustă lungă și fără șliț. Nouă ne-au spus prin călăuzirea asta. La alții le spune că pot să o aibă cât mai scurtă și șlițul până sus dacă se poate. Și ăștia spun că tot Duhul Sfânt au. Să fie așa? Sunt lucruri pe care nu ne-a învățat cineva, sunt lucruri pe care nu ni le-a spus cineva clar în față. Dar Ioan ne spune, ungerea pe care ați primit-o din partea lui, vă învață, deci are menirea asta. Ți se pare că ceva nu e în regulă în fața lucrului în care stai. Dumnezeu îți dă o direcție, Dumnezeu îți dă o călăuzire, așa trebuie făcut aici. Dar dacă călăuzirea asta e ceva care duce la ceva sfânt, să vede că e Duhul Sfânt. Amin. Nu? Dar dacă duce la ceva stricat, să vede că nu-i Duhul Sfânt, nu? Unde vreau să ajung? La botezul cu foc. Botezul în apă îl cer oamenii. Ascultă Evanghelia, cred, cer botezul, în urma analizelor, în urma lucrurilor, să ajunge la botezul în apă, care nu rezolvă toată problema mântuirii. Și ar vrea să spun astăzi convins, nici botezul cu Duhul Sfânt nu rezolvă toată problema mântuirii. Că Dumnezeu a trimis botezul cu Duhul Sfânt peste noi, ca să creștem, să ajungem asemenea Fiului Său, să ne ajute în slăbiciuni, nu-i așa? Să putem vorbi cu Dumnezeu în rugăciune ceea ce firea nu știe, ceea ce diavolul nu știe, nu? Să ne călăuzească, spune Biblia, să ne conducă, nu? Pe pământ. O zis, în locul meu, o zis Domnul Iisus, voi trimite un altul. Nu? Ce menire avea Domnul? Când vedea că ucenicii o luau pe arătură, o zis, nu așa, ce Duh vă conduce, nu așa. Pe aici, nu? Asta menire are Duhul Sfânt în biserică. Amin. Să nu mergi pe unde vrei și pe unde îți place și pe unde te poartă inima și capul. Să mergi pe unde zice Dumnezeu prin El. Amin. Și Domnul să ne ajute la aceasta. Și roadele și rezultatul trebuie să se vadă. Pentru că vreau să spun, nu ajunge să vorbești în limbi. Sunt mulți oameni care vorbesc în limbi. Chiar din aceia care i-au botezat Domnul cu Duhul Sfânt. Dar Duhul Sfânt trebuie să-și atingă menirea în viața ta, lucrarea de sfințire, înnoirea făcută de Duhul Sfânt, spune Biblia. Nu? Trebuie să se vadă în viața ta lucruri pe care un om prin firea lui nu le poate face. Să ajungi să-ți iubești vrășmașii, un om firesc, un om prin firea lui nu o poate face. Dar Duhul Sfânt o poate face. Slăvit să fie numele.